Hei, bună tuturor! În acest clip vă prezint cum își face o proaspătă mămică de nici 2 săptămâni unghiuțele acasă. Și iată, cu aceste produse, deci doar acestea care le vedeți în poză, mi-am făcut eu unghiuțele acasă. Aici vă filmez puțin așa din peisaj, ca să vedeți cum eram organizată, cu un prosopel în brățică, ca să nu fac praf de la unghiuțe pe jos sau știu eu, cu sticla de ceaius lângă mine, cu restul ustensilelor și cu bebe la fel lângă mine, ca să mai leagă din când în când dacă plânge. Ei bun, și în continuare n-am mai putut să vă filmez, așa că vă reprezint prin poze. După ce am tăiat cuticula, adică am împins-o, am tăiat-o, am curățat-o, am pilit unghiuța naturală și am nivelat între gel și unghie, am aplicat primul strat și al doilea strat de culoare, numărul 31 de ojă semipermanentă One Step de la Diamond Nails, fetelor. Și v-am arătat în 2 poze deja cum arată unghiuțele, iar aici vă arăt deja finalul. Acesta a fost tutorialul de astăzi, așa scurt pentru că avem un bebe. Și gata, v-am pupat, nu uitați să vă abonați și ne vedem pe data viitoare, pupici!